Bună seara, sunt Veronica Gherbovețchi și vă invit de această dată la o ediție mai specială a emisiunii Moldova Gândește. De ce îi zic mai specială? Pentru că atât eu cât și colegul meu, Constantin Niculae, avem roluri mai puțin obișnuite pentru noi ca jurnaliști. Dacă toți suntem în pragul sărbătorilor de iarnă, am vrut să filmăm cum decurg pregătirile în două comunități diferite. Pentru început am mers în satul Beșalma, o localitate de etnici găgăuzi, unde există cel mai vechi muzeu de istorie și etnografie dedicat acestui popor. Cu muzeografii de aici am vorbit despre tradițiile de iarnă, despre cultură și despre limba găgăuză care riscă să moară. Mai apoi am fost invitați să descoperim la propriu dansurile lor tradiționale, cântecele și costumele populare. S-a întâmplat în timpul unei repetiții a unui colectiv artistic din sat, din care fac parte doar vârstnici. Spre final, ne-au îndulcit cu un desert tradițional pe care gospodinele din zonă obișnuiesc să-l pregătească de anul nou. Iar despre tradițiile de iarnă moldovenești am discutat cu familia Hangano din satul Lalova, care de 20 de ani deține o agropensiune, una dintre cele mai vechi din țară. Gazdele ne-au provocat să despicăm lemne, dar și să împletim cele mai mici sarmale văzute și gustate vreodată, exact cât o unghie. Vă avertizăm că urmează imagini și momente amuzante. Zaman Hairol Sun. Veronica, ai învățat rapid cuvinte în limba găgăuză. Ce înseamnă asta? Ia spune, de ce înseamnă? Înseamnă bună ziua. Bună ziua. Așa și-ar spune găgăușii, bună ziua. Dar de ce am început să vorbim în găgăuză? Pentru că am decis să aflăm câte ceva despre cultura și tradițiile găgăuzilor din Republica Moldova. Zaman Hairol Sun. Hayır olsun. Hoş geldiniz bizim köyümüze, müzeyimize. Binyat Vinit. Это первый Гагаузский музей. Он был основан в 1966 году. Его основателем является Дмитрий Николаевич Карачебан. Карачебан – уникальная личность. Он профессиональный писатель и поэт. Карачебан все это собирал сам лично. Он ходил по селам, по городам, где проживают гагаузы. Все это собирал, складывал, а потом уже вот открыл свой первый музей. Это была его мечта, поэтому он ее осуществил. После его смерти его дело продолжил сын. Его сын – профессиональный скульптор, художник. Гагаузы – это очень малочисленный народ, своеобразный. Уникальность народа в том, что, несмотря на то, что мы говорим на одном из тюркских языков, мы проповедуем православие. То есть в истории это очень большая редкость. Пройдемте в наш первый зал. Наши предки жили на территории Алтая, проживали они там очень долгое время. Но вообще, если говорить конкретно, то все тюркские народы проживали на территории Алтая. Часть из них шла в сторону Европы северным путем, часть – южным. Те, кто шел южным путем, они приняли ислам. Те, кто шел северным путем, они приняли православие. Скорее всего, наши предки прошли именно северный путь. И здесь мы говорим о том, что... Есть много версий, кто такие гагаузы, но ученые придерживаются двух основных. Болгарские ученые считают, что мы отречные болгары. Основная масса ученых считает, что у нас тюркские корни. То есть в основе народа это агузские племена. Агузы, половцы, куманы. Долгое время наши предки жили на территории Балкан. Здесь было их... государство, называлось оно Добруджанское деспотство. Они платили дань атаманской порте, но жизнь была не сладкая, поэтому они стали перебираться за Дунай, они стали перебираться на территорию Бессарабии. Началось это примерно в середине 18 века, длилось около 100 лет, было основных три этапа переселения, и особо массовым оно было в начале 19 века, когда в очередной русско-турецкой войне Россия одержала победу. Но здесь это традиционное гагаузское жилище изнутри, то есть это домик внутри. Комната побольше, в ней обитала большая семья. На лежанке спали, с помощью печи грелись. Она называется куптер, так же, как у вас. Зимой внутри готовили еду, летом печь не топили, использовали очаг.
Кутлон. Вот здесь вот готовили. В каждом доме отдельное место отводилось для воды. Называлось оно бакырлык, от слова бакыр, медь. Ведра с водой никогда не клали на пол, их подвешивали. К воде всегда относились как к святыне. То есть воды питьевой было очень мало, поэтому ее берегли, экономили и никогда не клали на пол. Это считалось грехом, и даже на улице был специальный крюк, куда подвешивалось ведро с водой. Гагаузский язык, язык, который умирает, вот если так вы... Ну, как вы вот... Он будет жить до тех пор, пока мы на нем будем говорить. А пока мы на нем говорим, я думаю, что он... Ну, в общем, где говорят вот гагаузский язык? Прежде всего мы говорим в семьях. В семье мы говорим на родном языке, у нас дети все общаются на родном языке. Ну, а если мы куда-то выходим, и люди просто не знают нашего языка, конечно, мы говорим на русском. Ну, молодым сегодня легче общаться на русском. Вы знаете, пошла, наверное, такая тенденция, да, что наши малыши, как только идут в сад, в садике обучение на русском, они начинают, ну, они переходят на русский, но как только они возвращаются в школу, нет, дома они говорят на родном, да, в школе малыши тоже говорят на русском, но... Чем старше, тем лучше они, ну, тем больше говорят на своем родном. Это сани. В таких санях, ну, вообще зимы были очень снежные, было много снега, и в этих санях каледовали зимой. То есть их использовали и в хозяйстве, но чаще всего вот на праздники зимние в этих санях каледовали. Здесь садились музыканты, каледующие, они ехали по селу, пели песни, калядки исполняли. И, конечно, заходили в дома, поздравляли всех с Рождеством Христовым и с Новым годом. А вот на гагаузском колинда как будет? Колада. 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 И они похожи на то, что мы знаем, колинда или ностры? Да. Я думаю, что разница какая-то есть, конечно же, но то, что мы столько лет живем вместе, конечно же, очень много общего у нас есть. Мы все эти праздники отмечаем по старому стилю, и 6 января, накануне праздника Рождества, у нас дети каледуют. Каледуют днем малыши. Вечером каледуют у нас подростки, молодые ребята. Ну, юные ребята, а ночью уже молодые мужчины. То есть сегодня у нас каледуют и девочки. Раньше этого нельзя было делать. Это строго мужское занятие. И еще у нас выбирается царь. Царей может быть не один царь, а несколько царей. Они делят все село на участки, и каждый царь имеет свой участок. Он должен обойти каждый двор. У него есть своя свита. То есть его придворное, так скажем, каждый имеет свою функцию. Они заранее готовятся, то есть у них очень много репетиций проводится. Музеографа ne-a arătat și cu ce erau răsplătiți colindătorii pe vremuri. Вот видите, они завязывают ниточку и нанизывают сюда свои калачки, а парни молодые ходят с такими палками. А это для того, чтобы собак испугать? Нет, вы что, вон, смотрите. Это такая же, просто это украшенная палка. Да, доверху. Да, обязательно. Вот будет интересно, если вы приедете в этот день. И сюда тоже можно было складывать калачи, можно было складывать... Просто это экспонат, мы не хотим, чтобы хлебом от них пахло. Рождество было связано с тем, что предвещали всех о рождении Господа нашего Иисуса Христа. То Новый год, конечно, это был... совершенно другой праздник, но также каледовали, и назывался этот обряд хей-хей, то есть были обязательно колокольчики такие, видите, трака. 31 декабря мы празднуем по новому стилю, но у нас постный стол с рыбой, вообще Новый год мы празднуем, Енил мы его называем по-гагаузски. То есть это старый Новый год. După excursia prin muzeu, doamnele de aici obișnuiesc să le cânte atunci când turiștii ies din muzeu, să le cânte ceva autentic în limba găgăuză. Ceea ce se întâmplă și acum. Puțin
puțin mai târziu era să aflăm că încă nu am fost petrecuți ca la carte. Vizita s-a încheiat la muzeu. Dar nu s-a încheiat așa, una cu două. Bizim șărăptan, im de bzimic micten. И что вы сказали, чтобы мы знали? Чтобы вы попробовали нашего домашнего вкусного вина и калачики к Рождеству. Вы как первые наши колядующие. Да, мы вышли к вам с вином. Да, вином и калачиками. Царь, кто будет царем? Вы будете царем? Наверное, Влад будет царем, его не было слышно вообще. Влад, ты первый, ты царь. Пожалуйста, спасибо. Как будет спасибо на гагаузском? Возьмите стаканчик. Саун. Să le spun și celor de acasă, dacă veniți aici, să știți cel puțin limba rusă. Mie e foarte tare, mi-a plăcut muzeul, doar că exponatele, că de înțeles, n-am înțeles nimic. Deci am tradus unii radio. Dar eu o să văd în reportaj. I love. Dar nu știu ce e love. Ben, love. Ben, nu vezi, calma e. Mai vin ceva de văzut. Da. Dar nu de văzut, de auzit chiar. De ascultat. Am înțeles, suntem așa. Casa de cultură. Super ansamblu. Mă auziți că îmi pare că deja se pregătesc doamnele. Aud ceva înăuntru. Hai să vedem ce e aici. Folclorul colectiv SEDEF se la Beșano. Mulțumesc. Colectivul folcloric SEDEF din satul Beșano. E clar că acolo ceva se întâmplă. Ceva țipă, e clar. Da, să încercăm. Каждую неделю собираемся, готовимся пред новогодним праздником. Вот еще дополнить она недавно у нас в коллективе, она тоже добавит, и каждый могут все добавлять. Кто самая талантливая из присутствующих? У нас все таланты есть. Да, у всех. Нашего ансамбля, наш фольклорный ансамбль, нашему ансамблю уже 25 лет. Недавно, да. Недавно исполнилось 25 лет. Называется СЕДЕФ, переводе на русский язык. Жемчужина. Ага. Этот коллектив уже в течение 25 лет сохраняет народную культуру, песни наши, гагаузские, поют на всех мероприятиях, нас приглашают, поем, танцуем. În primul dans ne-am prins repede. Aici stau, nu mă mișc. Вероника, мы с тебя сейчас сделаем гагаузочку. Из севера мы из севера, да, да, сделаем себе гагаузочку. Наряд. Есть где ночевать у вас? Есть. Сколько домов? Жениха найдем. Я готова. Зеркало. Да. Нормально. Красивое. Ох, какое красивое платье. Все, могу сейчас и танцевать. Și Constantin a fost dechisit în straie populare. Mă recunoști? Învățăm un dans. Veronica, tu ești. Încercăm să învățăm câte ceva din cultura, din dans, muzica. Deja o să vedeți cum ne-am descurcat. Încercăm ceva să învățăm astăzi. Ah, așa, în 3 dansă. Așa. Nu. Eu trebuie să fiu în centru. Așa. Nu. Eu, aici. Tu, măi, nevăcii. Dă-i rucă, măi. Așa. Nevăcii sunt tati. Așa. Ai văzut că am înțeles? И куда мы? Вперед. Да. Теперь назад. Doamnele din ansamblu vor să ne alinte cu un desert. Constantin, care se face de obicei, se obișnuiește să fie pregătit în noaptea de anul nou. Ei le zic hrustiche. Și au zis că dacă ne place, da, dacă ne place, atunci vom încerca să facem și noi aici. Dacă nu ne place, tot încercăm. Vrei să încerci tu să vezi? Vrei să încerc eu primul? Da, da. Da, să am încredere. Măcar unul să ajungă acasă, da? Ui, dar ce unul mai mititel nu este? Hai că ți-e foame. Dar poate să rup așa un pic. Nu, mai mic. Zahăr mult. Mai puțin zahăr că... Da. И вы возьмите. Кому спать? Хрустики. Вкусно? Густос. Пардон. Возьмите. Чаем так вкусный.
În bucătăria moldovenească, acestui fel de desert îi se spune prăjiței. Ne-a plăcut, deci am decis să încercăm să-l facem și noi. Da, поставила я яичко, потом немножко водки поставила, соду, уксус и соль немножко и сахар. Ой, давай, давай, давай. Вот так и делай. Все, не до конца, чуть-чуть оставь. Сейчас накатай. Тут, вот тут, вот так, вот сюда ставь. На тесте, на тесте. На тесте, сейчас вот так катай. Катай, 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 собери пальцы. Мужчина тоже делает у вас? Открой сейчас. У вас мужчина делает лучше, чем женщина. Браво, браво, браво. Noi doar îi mâncăm. E scurs tot așa. Noroc. E dulce? Făcut din noi. Super. Cum? E gustos că e făcut de noi. Haide, haide, Costi. S-a urcat la ersem. Sănătate. Allah ești îngheleană, e bușelul. Se-am dat de Allah ești. Allah ești. Allah ești. Спасибо вам за гостеприимство, что приняли нас так красиво, и что за гостинцы тоже, за хрустики. Саласом сами ездили, бежим в комнату. Поем вам песню на дорогу. И мы говорим вам до свидания. Veronica? Constantin? Am ieșit cu bine din Beșalma, felicitări. Am ieșit, da. Ai înțeles tot, probabil? Tot am înțeles, asta voiam să spun. Tu ai fost mai activ astăzi, dar în câteva minute eu mă revanșez. O să-mi plătesc sarmale. Vrei să mănânci? Sarmale făcute de mine? Depinde în ce limbă trebuie să le învârtim. Le învârtim cu mâna. Ok, înseamnă că o să ne meargă. Ok, în câteva minute învârtim sarmale. Aici cam greu cu limba găgăuză. Nici eu, nici Veronica nu prea am înțeles, dar... Mi-a fost interesant. Hai zic ce? Mi-a fost foarte interesant, oamenii sunt foarte faini. Dar de aici, de la sudul Moldovei, ne mutăm un pic spre nord. Spre nord. Spre nord. Spre nord, Constantin. Spre nord și învârtim sarmale. Dar până să ajungem să învârtim sarmale, am făcut un scurt popas la un complex turistic tradițional în stil găgăuz, unde proprietara Ana Statova a reprodus un mic sat vechi, cum era acum 200 de ani. Мы восстановили домики, которые жили наши предки. Мы сделали из глины, соломы полностью стены, потом помазали второй раз тоже желтой глиной, навоз лошадиный, мелкой опилкой. Это все натурально, это все дышит. И также в каждом домике наши гости могут чувствовать себя как в музее, потому что все ковры, все вышивки, все занавески, им по 80-100 лет. Они сохранились, мы им дали вторую жизнь. Также наши все одеяла, все матрасы мы их сделали из шерсти, натуральной шерсти. Complexul a prins viață în anul 2016, iar prin el Ana și-a dorit ca un număr cât mai mare de oameni să știe despre frumusețea tradițiilor locale. Această idee a mea jela dușe mnogă let și ea jela o mea în domie, malincă muzee, но потом, когда я решила поделиться этим уже с другими людьми, с гостями, кто приезжает к нам на свадьбы, кто приезжает с других стран, то я уже решила, что надо вложить большие деньги, чтобы это все показать. И, конечно, мы и кредиты взяли, и половина фирмы, скажем так, что-то продали. И нам, мы уже заканчивали этот проект, нам нужна была еще поддержка, как любое начало. И я благодарна, что именно мы участвовали в гранте, и нас поддержали. Поддержали вовремя оборудованием для мойки посуды, для стирки, потому что у нас нет прачечных здесь. Să vedem, Veronica, ce sarmale o să fac. Dacă merită efortul. Vezi că vin la masă, Veronica.
Și e în pișor, nu mult, un pic, așa. Și îl puneți pe centru sau pe margine? Nu, pun în colțul ăsta. Așa. Asta care? La mine ar fi așa? Triunghiul. Aici așa? Aha, la unde e mai îngust. Am luat cam multă amplitură, mai tine. Nu trebuie multă, ca apoi să o pierzi, nu știu. Să o dau deodată jos. Și că o sușești așa ea. Mai departe? Așa, o iei și o sucești așa e într-o parte, ca creionașul, faci așa, ca pachetelul. E ca cum faci pachetul de... De-aia m-am încurcat. Veronica, știi cum ți-am spus mai devreme că mă revanșez? N-am reușit acolo cu doamnele din Găgăuzia să mă înțeleg, dar acum vreau să-ți arăt. Ce? Ce pot să fac? Ce? E, hai să vedem. Nu, dar ce aveți aici? Da, poftim, când începem cu munca. Așa. Ia să vedem. Uite aici, e pregătit tot. Da, avem două instrumente. Armamentul din dotare. La alegere, la alegere. Gata, eu mi-am luat arma. Alegerea nu e chiar bună. Nu? Am greșit? Aici de schică, acela sunt fibi. Dacă e lemnul uscat, atunci merge și ăla, da. Veronica, tu cu sarmalele, eu îți pregătesc focul. Să vedem, Veronica, ce sarmale o să fac. Dacă merită efortul. Vezi că vin la masă, Veronica. E prea mic? Dar tu nu mănânci. Nu, Hanganu. Cât timp mă ocupi aici de lemne pentru Veronica, pentru sarmale sau pentru pâine? Ia să povestiți un pic, cum a început povestea noastră? De la ce ați început? De la o întâmplare, că nu era vorba de turism, dar era, în primul rând, era vorba de a aduce soția. Și a o implica în ceea ce facem noi azi. Și asta a fost probabil cel mai greu. Clar că nu puteam să începem cu prășitul sau cu lucru pe câmp. Și atât, nici nu că am pornit-o. Noi am prelungit practic în familie să facem ceea ce facem tot timpul. La noi casa tot timpul a fost cu oaspeți, cu a fost rude, cu a fost cunoscuți, cu a fost... Într-o familie mai mică, într-o familie mai mare. Da, și am început să primim oaspeți și care nu ne cunoaștem, da? Care... Pe urmă devin prietenii casei, revin. Dar în ce an ați început? Păi, când nu știam ce fac, asta a fost în 99. Când deja avem niște conturații, așa, în 2002. E greu când te uiți și analizezi, te uiți înapoi și analizezi, că, păi, da, a fost greu. Când nu te uiți înapoi și să te uiți numai înainte, atunci zici, păi, da, am făcut și facem și mergem mai departe. Ia să-mi spuneți un pic cu ce așteptați dumneavoastră musafiri aici. Că știu că aveți niște surprize și la subsol acolo și în beci și... Este o concurență între mine și soția. Soția cu bucătăria și o laudă tot timpul că uite, e gustos și eu... cu realizările mele din construcții și așa, prin prejur, că rămâneam o leacă așa, nu mă îmbrăz. Și atunci zic că uite, trebuie să atrag și eu partea mea de laudă. Și atunci asta este o devenit beci, cu bunătățile din beci. Ne străduim, practic, toate produsele locale să le folosim în bucătăria noastră. Dăm noi să ne ducem și noi să dăm foc în cuptor. Acum, gata. Și la urmă numai să gustăm din ceea ce o să fac fiert. După ce am tăiat lemne
în curte. Am adus aici la foc și pregătim cuptorul pentru pâine. Domnul Hanganu, văd că deja ți-a prins focul aici. Cât trebuie să stea cuptorul ăsta pentru a se pregăti pâine? Tot depinde de lemne. Lemnele trebuie să fie uscate și tari. Cel mai bun pentru pâine e salcănul. Gustul pâinii atunci scoasă din cuptor e ceva extraordinar. Eu nu știu cum să redai, pentru că cei de la sat știu că când coace cineva măhală, miroase tot. Jumătate de sat, da, da. Credeți că lucrurile astea tradiționale ar trebui păstrate în Moldova? Ar putea fi ele o șansă pentru Moldova? Eu cred că asta e unicul lucru care noi îl avem și trebuie promovat și trebuie menținut. Nu că n-am avea și altceva, dar asta e cel mai de valoare, oamenii și ceea ce se mai păstrează și ceea ce se mai ține minte. În timp ce bărbații încălzesc cuptorul, noi ne-am mutat în bucătăria, minunata bucătăria doamnei Emilia, ca să aflăm secretele culinare. De data asta, doamna Emilia ne-a provocat să ne dea un masterclass, să ne învețe cum se face pâine. Așa că vă rugăm să ne folosiți, noi suntem gata să vă ajutăm. Aici avem făină. Cam câte kilograme sunt acum? Nu pe kilograme, e la... La ochi. La ochi. Cam totul la măgrință. Noi punem la măsură, punem apă, da. Punem apă la măsură. La 3 litri de apă, noi o să punem și făină neagră, asta e irimic se cheamă. Punem și un pic de făină neagră, că ea se primește mai gustoasă și mai... Uh-huh. Și un pic de ulei punem, maiaua aia că am pregătit-o. Maiaua. Și sare de acum și putem să punem și un ou, două, depinde, da, depinde cum, dacă nu, și noi mai punem și ceva semințe, e mai gustos. E ca la 3 kg de astea, o mână bună de sare. Da. Și maiaua. Și maiaua cum ați pregătit-o? Maiaua se pregătește cu drojdie de casă, care noi o facem din spuma vinului. Știi că punem vreo două mâini de... Uh-huh. Semințe diferite. Aici este floarea soarelui, bostan, susan. Dar cum vă dați seama că mai trebuie făină? Păi după frământat. Densitate? Da, densitatea și... Dar dumneavoastră, adică folosiți rețetele așa, care le-ați deprins, n-ați mai studiat? Mai încercăm noi să mai perfecționăm așa câte ceva, dar ne ținem totuși de rețetele vechi. Lumea vine să guste. Și eu mâncat mult, zic, noi am venit ca la bunica. Acum să facem și niște cneșuri, să facem o leacă mai mult. Da, e că am pornit eu să le tăi, le tăiem împreună. Că așa o mâncare, secretul la pâinea bună este că... Să fie frământat cât mai mult? Da. Sfrământ, asta este principalul... Sfrământă, da, sfrământă, minimum 20 minute, jumătate de oră. Gospodina trebuie să fie liniștită. Da, e fără asta nici nu. Să nu se certe cu nimeni, să nu strige de dimineață la nimeni. La noi înainte se cocea noaptea. Mămica punea sara plămădeală pe drojdile, le muie și le pune pe sobă. Ele se ridicau și la orele 12 făcea plămădeala. Și de dimineața la 4 plămădeala era gata și se frământa. Și faceți? Da. Așa. Trebuie să o stăpânesc ca să nu se ridice tot cu mine. Așa, și îi faceți așa? Da. Sau încă nu, e prea devreme, cred că. Eu această mișcare mi-am amintesc. Da, da, da. Și aveți și fică dumneavoastră. Și două. Și ele tot așa schinui. Una, sau de ce una... după ce au văzut la dumneavoastră, dar nu trebuie nimic. Nu, mezina, pace, plași, spore cu aluatul și cu astea. Chiar ieri au pregătit masă, sângurică. Acum puteți să dați un lacă. Mai este o lacă, da. V-ați obosit. Bine, se vede, da? Acum pregătim pentru sărmăluțe. Punem uleiul. Facem înfutura, da? Facem înfutura, facem prăjitură. Înfutura, da, prăjitură. Aici îi lăsăm un pic să fierbântă și asta mai tare. Punem ceapă, morcov. Și
Sărmăruța iubește mult ceap și morcov tot. Sărmăruțele sunt mărunte și punem, dăm pe răzătoare măruntă, da. Carne nu punem deloc. Tu vină și miroase aici? Fumul tău e... De asta am venit. Ia. Miroase venit? Da, nu știu dacă și acasă simte, dar... Simt. Mai duc la cuptor. Ai venit cam de vreme. Opa! Dacă acum e frunza de vie, așa. Asta o pildă. Asta o împărțim în vreo 5 părți, e ca așa. 5 părți încă? Da. Asta, din asta trebuie să o sărmă? Două, da. Trei. Asta e o provocare. 4, 5. Dintr-o frunză ies 5 sarmale. Strașnic. Dar nu mi-a slipat ce-ți mici, așa este ceva local? Da, la noi e... Atât de mici? În istoria satului nostru, noi suntem două sate unite. Este Lalova și Stodolna alături. Și hramurile sunt diferite. Mă rog, oamenii se duc unii la alții la hram, clar că satele vecine și cei mai des vin din satul vecin, mai mulți oaspeți. Și ca să deosebească femeile una de alta, erau în trecere așa, care mai mărunte le face, așa e mai gospodin. Frunza se pune pe dos, ca și cum, așa. Dați-o oricum să încerc în paralelă. Întorci pe dos, ca partea din față să fie lucită. Un ajutor ni s-o strecurat, ceva. Așa. Și e ușor, nu mult, un pic, așa. Și-l puneți pe centru sau pe margine? Nu, pui în colțul ăsta. Așa. Asta care? La mine ar fi așa? Triunghiul. Aici așa? Aha. La unde e mai îngust. Am luat cam multă împlutură, mai tine. Nu trebuie multă, ca apoi să o pierzi, nu știu. Așa, o iei și o sucești așa, e într-o parte, ca creionașul îi faci așa, ca pachetelul. Uh-huh. E ca cum faci pachetul de... De-aia m-am încurcat tot. Nu, tot e mult uleat. Chiar așa e toască. S-o poți faci mai bine. Așa. O sucești ulea o dată așa și apoi o dată îi dai deasupra. Și apoi dacă aveți de făcut un ceaun de ăsta întreg, cât timp vă ia ca să le învârtiți? Iese cam la o jumătate de zi. Uh-huh. Trebuie să se joci într-un. V-ați spus că vă odihniți în perioada asta. Apoi adică... stai pe scaunul și le faci, nu în picioare. A, asta este singura stai pe scaunul și le odihnă, faci. Da? Bravo! Asta e prea mare. Bravo! A mea e pătrată, spai ți-o lasă. S-o mâncați voi, ăștia sunt și iscălite. Care-s pătrat? E ca o ieșit oleacă de înăuntru. Care-i desfăcută la fel? Ești oleac curioasă. Azi că nu mă aștept. Mămica tot, când am început să fac sarmale, le făceam așa. Micuții sau? Tu le faci ca racheta. Adică ați avut noastră momente când nu erați chiar foarte bună. Mai am o șansă, înseamnă. Toți învață la... Nu, sunt convinsă. Și dacă ai face asta foarte des, dar dacă o faci așa când filmăm pentru TV8 și vreodată când vrei să-ți surprinzi plăcută rudele... Îmi place sarmalele, da. Care rude? Depinde cât de plăcut. Cât voi ați fost în Bieci, băieți, să vă spunem că aici tot s-au întâmplat niște lucruri foarte importante. Pâine aproape, a luat-o aproape gata ca să fie pus în tigăi și să... Tave. În tave și să ia forma pâinii. Noi m-am plătit între timp. Iată așa ceva! Imediat. Da, au participat și Veronica. Da. Doamna Emilia mai am mărit. La sarmani n-am putut să vă ajut, dar iată, aici e mai simplu. Ești acolo vreo două. Așa. Bravo. Ei, m-am născut să lucrez la luat, eu și nu știu caut în televiziune. Ca să nu slipească, da? Sau să fie mai crocante. Eu am să vă rog să vă uitați dacă e suficient împlutură aici. Cred că mai trebuie la tine un pic. Cred. Cu trebuie. Dacă bravo, ți-a întins-o bine. Ei, nu zic eu cu aratul, e maestrie. Băieți, nu știu dacă am mai făcut eu vreodată așa mâncare pentru voi. Și știu dacă a să mai fac vreodată mâncare pentru voi. Să mâncați din mâinile mele. Și să nu fie nică rău. Totdeauna
Da, te-am hrănit în fiecare zi. Uh-huh. Știi cum e asta. Miere, da. Gătite de mine. Să-i fac o cruce așa? Așa. Și în partea dreaptă, da? Așa. Se scot cnișurile în momentul de față. Și le unteți cu ulei sau? Că miroase altceva, unt. Un pic de unt, să fie mai molișele, așa? Asta tot. Tot, da, așa, asta tot. Ei, mă jumate la jumătate. La juma. Să dau mai. La mulți ani. Da, să miros. O treabă. Ia, zi. Cât ai lucrat la ele? Apoi eu am muncit, acum voi trebuie să apreciați deja. Da. Nu mai... După miros... M-ai apreciat bine. Da. Hai spuneți secol. Asta e gnișul nostru, pe care l-ați văzut mai devreme, cum l-am pregătit. Acum, gospodinii l-au scos din cuptor, l-am uns cu unt. L-am tăiat și suntem gata să îl punem pe masă și să-i facem poze și să plecăm acasă. Celor care sunt aici, la masă. Da-dam. Vă mulțumim pentru primire, pentru bucatele astea gustoase și vă urăm sărbători frumoase. Mulțumim și... De asemenea, mulțumim că ne-ați vizitat și ne-ați ajutat să pregătim bucatele astea gustoase pentru lemnele tăiate. Ajutor la gospodărie. La bucătării ne-ați permis să intre. Vă așteptăm mai des, că noi avem ce vă oferim. Doamnelor și domnilor, aceasta a fost ediția de astăzi. Ne mai revedem în acest an. Sâmbăta viitoare vă așteptăm la o altă emisiune din seria Moldova Gândește. Rămâneți în continuare pe TVO pentru că imediat după urmează un nou episod din serialul Cancelaria. Seară frumoasă și liniștită să aveți!